Uite-mă la el, pui paznic la oi și el fură turma cu bicicleta. Salut, prieteni! Eu sunt Andrei și vă urmăriți o nouă ediție din lumea lui Andrei. Astăzi am întârziat la emisiune, deoarece am jucat Prinselea. Cu cine? Cu Camila, logic. Un fel de prins o Camilă. Cu ce vă pot fi de folos? Și să te mai prindă și ploaia. E greu. Tot te uiți, mai trece ploaia, mai trece... Okay, she's making a run for it. De câte ori nu vi s-a întâmplat ca un găinat să nimerească floși direct pe parbrizul de la mașină? Și dă-i cu apă, dă-i cu șervețele, se întinde tot parbrizul. Fai! Mai frumos e să se așeze cioara pe parbriz cu tot cu găinați, atunci să te văd. Are you seriously not getting off? Is it stuck? No, it's totally learned it. It's got in the rhythm now. Look at it. It's like, fuck, this is easy. Alright, Barry. Puiul de cioară pentru maică sa e porumbel. Mai greu să-l înveți să se spele pe dinți sau să găsești metode ingenioase pentru a determina să facă acest lucru. Pe cine? Pe puiul de cioară? Da. Um pouquinho. Agora ri. Se a gente tirar uma foto. Olha só como vai ficar. Viu como tá bonito seus dentes? O que você achou? Que isso? Mostra a foto. Como você desculpa? Hai, toarnă repede până când nu-i dau drumul lui Bobițe ca să facă curățenie de nu te vezi. Cheamă-l, mă, pe Cristi, mă! Păi de unde să vină Cristi? Cristi e plecat de 2 zile, i-au promis unii că l-angajează cioban. Schimbare politică, alți câini, alți ciobani, aceleași oi. Uite-mă la el, pui paznic la oi și el fură turma cu bicicleta. Încearcă și tu lucruri mai serioase, un scaun, o masă, o bancă, ceva. Officer, whereabouts is the closest bank? It's one round the corner. Alright, cheers, thank you. Hey! Hey! Dă-mi banii, firește să fii de bancă. Iar dacă banca nu vrea să-ți dea, insiști, țip la ea! Ăia-s banii mei în cardul meu, n-am venit și să mi-l luați! E card de la ei față de morții mamei voastre! Vreau cardul înapoi și vreau astăzi! Nu vreau cerere, nu vreau să completez nimic! Nu vreau updatarea formularelor de
iluzionism. Mai ușor să scoți iepuri din pălărie decât bani din bancomat. Așa că, altă dată, cască mai bine ochii unde ții banii. Numai dacă poți. Ca să vă învățați minte să nu mai faceți alte prostii, mergi la doctor. Domnul doctor Mărăcine, medic, ce să zic, model, te tratează foarte bine, de-l tratezi și tu pe el. Eu cred că de asta dată guvernul a avut dreptate. Întrebarea săptămânii este, voi când ați fost ultima dată la medic? Și de ce? Aștept comentariile în josul imaginii. Aceasta a fost lumea de astăzi, nu uitați dați un like, share să vadă și alții și nu uitați să zâmbiți. Pa!